Dragilor, astăzi vă anunț că pe 23 mai avem luna plină în Săgetător și am pregătit previziunile pentru această lună plină, la ce să ne așteptăm, dar înainte să începem, numele meu este Cristiana Stoian, sunt terapeut, consilier de dezvoltare personală, folosesc tarotul și absolut toată cunoașterea mistică pentru vindecare emoțională și folosesc și principii din psihologie pentru terapiile cu oamenii, dar nu vă plictisesc, mă găsiți pe Facebook, Instagram, Cristiana Stoian și pe TikTok sub același nume și urmăriți-mă și aici pentru că urmează informații foarte interesante. În primul rând, această lună plină ne conectează cu sinele nostru interior. Ne provoacă să ne uităm în interiorul emoțiilor noastre și mai ales ne provoacă să regândim credințele limitative moștenite din generație în generație. Este momentul să regândiți noi tipare limitative pe care le-ați moștenit în familie sau care v-au fost insuflate de societate. Gata, este timpul să vedeți totul într-o lumină nouă. Este un moment perfect de a reflecta la poveștile pe care ni le spunem și la ceea ce vorbește lumea despre noi. De asemenea, este un moment de reflectare asupra a ceea ce se întâmplă în societate, în lumea în care trăim. Oare se potrivesc credințele acestea limitative cu lumea în care trăim? Oare ne simțim altfel, ne simțim străini de această lume? Acestea sunt câteva întrebări la care puteți reflecta. Veți simți un puternic impuls de a vă exprima și s-ar putea să simțiți totuși că poate nu sunteți pe drumul cel bun, poate visele nu vi se împlinesc. Este normal să simțiți așa și nu dați foarte mare importanță acestor feeling-uri că lucrurile nu se întâmplă pentru voi. Este doar o etapă pe care oricum o veți depăși. Această lună plină din luna mai, mai exact 23 mai 2024, te îndeamnă să te conectezi cu vocea ta interioară, astfel încât să trăiești în adevăr și în autenticitate. În timpul lunii pline va exista o opoziție puternică și anume Lună, Venus și Jupiter și în timpul opoziției ni se pare că lucrurile ne merg pe de-andoasele. Însă nu este așa deloc. Este un moment în care trebuie să renunți la tot ceea ce nu ți este benefic și tot ceea ce nu-ți mai servește pentru a primi noul în viața ta. Acesta este un moment puternic pentru a elibera obiectivele vechi care nu vi se mai potrivesc și de a aduce în plan un aer de prospețime, de a aduce noi obiective care sunt mai pe frecvența voastră. Vestea bună este că această opoziție, acest tranzit, practic, vă va aduce o intuiție mult mai bună, așa că purtați-vă de fluxul acesta al Universului care vă poartă până la urmă acolo unde trebuie. Cel mai bine este să ne conectăm cu interiorul nostru pentru că acela ne poartă către adevărul suprem. Luna plină și Pluto aduc în față lucrurile de care te-ai ferit, lucrurile pe care ai încercat să le ții ascunse în interiorul tău. Așa că stai cu tine și reflectează ce anume ai de vindecat, ce anume ai de rezolvat, ce anume pași trebuie să faci pentru a te simți împăcat cu tine însuți. Poate fi în diverse domenii ale vieții, poate fi pe domeniul emoțional, pe domeniul relațiilor sau chiar pe domeniul jobului și de ce nu și pe cel al finanțelor. Oricum, așteptați-vă să vă confruntați cu niște adevăruri incomode, dar care sunt absolut necesare pentru evoluția voastră. Este chiar un moment puternic de o introspecție emoțională, interioară, profundă, pentru că asta vă ajută să creșteți personal extrem de mult. Folosiți energia de iluminare a lunii pline pentru a reflecta toate aceste adevăruri ascunse, toate lucrurile de care fugeați până acum. În felul acesta veți lăsa în interiorul vostru curat, deschis pentru noi experiențe și noi aventuri. De ce nu? Iată, cu un alt aer și anume acela al purității. Eu vă transmit să îmbrățișați acest moment de transformare atât de frumoasă, chiar dacă este incomod. Luna plină și Neptun vă consolidează conexiunea cu tărâmul spiritual și emoțional. Veți avea parte de o claritate emoțională transcendentală.
s-ar putea să îți dai seama că tot ceea ce ai crezut tu că este real este de fapt o fantezie și să ți se ia așa ca un văl de pe ochi, să vezi realitatea cu totul altfel după această lună plină. Sunt recomandate meditația, lucruri cu tarotul și alte practici mistice ca să vedeți cu adevărat ce este dincolo de văl, de ceea ce nu vedeți cu ochii pe care îi avem fizici, da? În orice caz, această lună plină este despre a ne purifica din punct de vedere emoțional. Și pentru că această previziune nu se încheie aici, o voi încheia și cu o mică ghidare pe partea de tarot. Am aici cărțile pregătite în dreapta mea. Și hai să vedem ce ne așteaptă pe luna aceasta plină în Săgetător. Puteți să mă urmăriți pe Instagram, Facebook, TikTok, Cristiana Stoian și de ce nu să dați subscribe și pe canalul meu de YouTube. Sunt consilier de dezvoltare personală și terapeut și folosesc în terapiile mele cristalele, tarotul și orice alt instrument care să ajute la o mai bună înțelegere a propriei noastre ființe. Urmăriți-mă și oricum am pe pagină și previziuni și tarot pentru fiecare zodie pe fiecare lună și de asemenea dacă aveți nevoie de terapie comportamentală sau un alt gen de terapie, să știți că practic acestea cu clienții mei. Mă găsiți, v-am zis mai devreme unde, dați subscribe și like acestui video ca să vă rămână și vouă. Mulțumesc frumos! Hai să continuăm cu tarotul. Oh, ce frumos! Ia uite, luna plină, ce să vezi, vine cu mare abundență și cu chef de muncă. Bun. Hai că s-a deschis foarte bine. Deci recompensele încep să apară pentru cei care v-ați făcut temele și nu numai. Și cei care veți avea epifanie în luna aceasta plină. Opa! Ați depășit o greutate, lăsați în spate niște pierderi sau o parte din trecutul vostru care nu vă mai servea, exact pe tema lunii acesteia pline, da? Și iată, priviți către un viitor pe ape mai limpezi. O secundă că mi-au căzut cărțile pe jos. Revin. Bun. Mergem mai departe cu etalarea noastră pentru luna plină din 23 mai, care se află în Săgetător. Ok. Ceva ciocniri cu autoritatea. Hai să vedem despre ce sunt aceste ciocniri. Indecizie. Apropo, dacă aveți ciocniri cu partea de autoritate, înseamnă că este dezechilibrată relația cu tata. Așa că ne uităm, sau poate și chiar cu mama, dacă mama a fost, dacă în relația dintre părinții voștri, mama a fost cea mai autoritară și tatăl a fost cel pasiv, atunci e vorba despre relația cu mama. Da, tensiuni în casă, cu mama sau cu tata, ok? Atenție pentru cei care stați cu părinții sau, chiar dacă nu stați cu ei, să nu apară telefoane care să producă tensiuni în casă. Bun. Vedem pe mai departe. Da, trebuie să lăsați deoparte aceste tensiuni și neînțelegeri care apar pentru că nu sunt ale voastre, adică sunt ale părinților voștri, nu trebuie să le luați ca fiind ale voastre. Apropo ce vă spuneam de luna aceasta plină în Săgetător, că trebuie să mă desprind de credințele limitative din familie, de la strămoșii pe care noi îi avem și moștenim fără să vrem, oricum genetic și emoțional și mental și spiritual aceste credințe. Exact. Trebuie să vă detașați de toate acestea, să vă eliberați de legăturile acestea de neam. Apropo, chiar am un curs foarte fain pe deslegare de legăturile de neam. Mă găsiți, v-am spus unde și las și oricum chiar în descrierea videoului. Da, pentru a beneficia de abundență în viața voastră, trebuie să lăsați deoparte toate credințele limitative. Bun, la ce să ne mai așteptăm de la această lună plină în Săgetător? Bun, se va face dreptate într-o situație. Hai să vedem dacă... Ok, da, foarte bine. Începe să iasă adevărul la suprafață. Apropo despre asta este dreptatea, ok? Încep să vină veștile
V-am zis că luna aceasta plină este cu aflarea adevărului, ceea ce este foarte fain, și sunt vești care aduc echilibru și speranță și vești în urma cărora veți cerebra, adică într-un final vă și bucurați de ele. Totuși, se simt câteva restricții, rețineri. Hai să vedem pe ce sunt anume aceste restricții și rețineri. Ok, nu vă rețineți, vă zic eu, nu vă rețineți din punct de vedere spiritual, chiar lucrați. Luați o practică și lucrați-o pe aceea. O să urc și video pentru luna aceasta plină, un ritual. Vă dau eu practică, da? Deci nu vă rețineți din a face practici în timpul lunii pline și lunii noi, pentru că ajută foarte mult partea subconștientă, da? Facem prin conștientul nostru, astfel încât să ajungem la subconștientul nostru, care oricum este bombardat de informații din toate părțile și săracul nu mai știe ce decizii se ia pentru voi, pentru că în mare parte suntem conduși de subconștient și atunci trebuie să învățăm să lucrăm și cu subconștientul. Mergând mai departe, da, aveți susținere divină pe partea de spiritualitate, ce mă bucură etalarea aceasta, pentru că vă ofer și eu susținerea mea pe partea aceasta, în care veți fi ajutați să vedeți dincolo de iluzii și dincolo de partea rece, autoritară, de gândul acela că lumea este rea și că nu sunt susținut. Foarte fain, foarte fain. Hai să vedem o concluzie pe această etalare. Da, deci se pune capăt părții acestea de frustrare emoțională, de neîncredere, de greutăți. Deci se închide această perioadă greoaie și urmează stabilitate. La baza pachetului, îmbunătățiri, satisfacții, în urma ce? A manifestărilor, se deschide lumea voastră. Deci îmi place foarte mult etalarea aceasta pentru luna plină din luna mai și dacă vreți etalări personalizate, mă găsiți aici pe Instagram, Cristiana Stoian, Facebook sub același nume, TikTok sub același nume și am și un site care se numește We Are One, adică suntem unul, una suntem, nu? Vă mulțumesc tare mult și ne vedem în următorul clip. Urmăriți-mă!